Bine ai venit pe 1001cosmetice.ro. Astăzi îți voi arăta cum am realizat acest machiaj foarte îndrăzneț, tip smokey eye, folosind paleta Pumpkin Pretty Please și din aceeași gamă de produse avem un fel de 2-in-1. Este și un eyeliner gel, dar oarecum și un fard cremos. Este acel tip de produs perfect pentru acest tip de machiaj foarte îndrăzneț. Înainte să trecem la tutorialul propriu-zis, haideți să vă arăt cu ce produse avem de a face. Paleta Pumpkin Pretty Please, inspirat din acea aromă Pumpkin Spice, are înăuntru exact condimentele necesare pentru a realiza un machiaj complet al ochilor. Avem nuanțe mate, avem nuanțe strălucitoare și avem și această nuanță pe care eu o port acum la ochi și pe care o veți vedea și în tutorial. Practic, cu paleta asta poți realiza și machiaje simple, de zi, machiaje cu un aspect natural. Și tocmai pentru că din acelea o să tot vedeți, dacă ne urmăriți pe social media, o să mă mai vedeți folosind această paletă și în alte combinații de machiaje, astfel încât veți avea inspirație indiferent de ce tip de machiaj alegeți să purtați. Și pentru că e atât de ușor să realizezi un machiaj simplu și natural, am zis de această dată să mergem pe ceva nebun și puternic. Și aici intră în ecuație și acest produs, care în capăt are o pensulă unghiulară, deci poți să te ajuți de această pensulă să trasezi o linie de tuș sau poți să te folosești de ea să realizezi un smokey eye, bineînțeles. În capătul opus avem produsul propriu-zis, aici în acest mic recipient care se înșurubează la capătul ambalajului. Zic eu că este un ambalaj destul de practic, ușor de luat oriunde, dacă mergi undeva și ai nevoie de un produs multifuncțional, acesta este o variantă foarte bună. Hai să le punem la oaltă și să realizăm machiajul. În teorie, machiajul smokey eye este acel machiaj fumuriu, foarte îndrăzneț. Nu toată lumea poate să îl poarte pentru că ai nevoie de o anumită atitudine și trebuie să-l porți cu încredere. Este un machiaj puternic cu mult negru. Bineînțeles, de-a lungul timpului a început să aibă diferite variațiuni. Poți să mergi pe un smokey eye ceva mai subtil, mai neutru, cu nuanțe ceva mai light. Poți să mergi și pe smokey eyes colorate, dar în principiu, la bază, e negru. Pentru ceea ce realizez eu în acest mini tutorial, aș zice că nu mergem nici neapărat pe clasic, dar nici neapărat pe ceva extraordinar de departe comparativ de smokey eyes-ul clasic. Suntem undeva între, mergem și pe puțină culoare și pe ceva strălucitor, dar avem și acea cantitate suficientă de negru. Dacă nu vă simțiți confortabil să mergeți pe fard cremos peste care să reveniți cu nuanța închisă, puteți oricând să vă bazați doar pe produsele prăfoase, dacă este mai ușor pentru voi. Rezultatul final, evident, este un machiaj nebun, perfect pentru o petrecere sau, de ce nu, pentru noaptea dintre ani. Revelionul e momentul perfect să alegi un machiaj puternic. Înțelegem că acest tip de look nu este neapărat pe gusturile tuturor, așa că dacă vreți să vedeți și alte tutoriale de make-up, vă invit să ne urmăriți pe rețelele sociale. Suntem activi pe Facebook, Instagram și TikTok, iar ca să nu ratezi următoarele episoade, dă un subscribe canalului de YouTube. Asta a fost pentru astăzi, îți doresc o zi minunată și nu uita că zâmbetul este cel mai frumos machiaj.